Salutare tuturor, sunt Ștefan și bine v-am găsit la un episod de Survival pe MCX, PvP, nu știu. O să vorbesc mai tare, pentru că m-am uitat la videoul trecut și am văzut că se auzea ca lumea. Și da, nu știu, hai să coborâm jos. Am găsit un hacker. Dar nu era el hacker, nu știi, doar de 5 blocuri. Am încercat să îmi fac setările mai bune, adică mai praf. Poate și la PvP, dar și să pot să filmez ca lumea. Dar văd că degeaba. Așa că mai bine le fac eu acum foarte praf. Dar foarte, foarte praf. Video. O să dăm și asta. Aici. 8 ceancuri. Dăm pe 6 ceancuri. Da, tot praf. În fine, merge mai bine oricum. Hit starter. O să fie episodul mai scurt. Eu nu o să postez chiar așa de des, pentru că o să dăm test la română, o să dăm și teză. Și înapoi nu. Nu-l omorât, bă. Dacă vreți să intrați în forum, îmi spuneți aici. Adică aici, în comentarii. Am mai trecut și din răceală. Zic să pun încă un episod nou. Așa, chiar dacă e scurt să-l pun. Să fiu și eu activ, știi? Ba, glitch-ul. Bomba bombelor. Să vedem ce mai face baza noastră. O să fie raidată, ori nu mai zic. Da. Are home în bază, da. Are home în bază, băiatul. Da? Ai home în bază? Vrei să mă omor cu mâna, nu? Stai așa, boss. Da, e. Nu rog cu lag-ul ăsta, nu rog cu lag. Degeaba mă omor. Ai home în bază, băiatul. Dar ce-ai făcut, mă, nene, mă? Se folosește de glitch-uri el, mă. Home, map. Kit starter. Nici nu mi-am scris, că mi-am făcut temele. Hai, mă, cu lag-ul. Nu mai înjur. Vă spun eu că am vreo 70 de FPS-uri când nu filmez. Home baza. A început. Hit start. Hai, nu înțeles. Nu știu asta. Trebuie să găsesc eu vreun aer undeva ca să nu mai vin idiotul ăla aici. Are home în bază, mă, el, știi? Cât de ce să nu găsești vreun idiot ăsta ca
care n-are home. Nu zic că e idiot. Eu zic că e handicapat. Scuze că înjur, dar cum se zice? Unul ia... Olo. Mi-am înghițit limba. Voi spuneți acum, what the fuck, cum să-ți înghiți limba? Nu mai. Mă doare și în gât. Minciuna mea. Ca să mai mă duc la școală. Să vă explic cum a fost. Eram aici și o să fac F ali cu un F. Și vezi, am făcut eu nu știu ce. Dar baza noastră nu știu ce. N-ar trebui știu pe ta. Și eu am bloc aici. Ce credeți că eu n-am bloc aici sau ce? Era ce nu? Sper că era ce. Da, era sigur așa. Ta-dam! Bă. Vedeți? Am pus blocul la gol, dar hai. O să sparg și... Ce laga am trăiar... Aoleu, de ce eu? De ce? De ce? Că tăi tâmbul. Nu pasă. Sper că n-ai cerere de la handicapat nenorocit pe handicapat să vrea, nu știu. Adică vin la tine acum și eu dau tricou. Aoleu, dar fără la gostă. Ce bine ar fi. Cineva la mine cu cineva la mine cu cineva la mine. Ok. Warp PvP. Ca să vii în full meu, trebuie să fii full diamond. Dar eu vreau să mă fac full diamond. Na. Să fii bun la PvP. Nu ca mine cu lagul ăsta, știi? Deja vorbim de hack. Deci, video ăsta l-am făcut nu știu cât tare video, dar cred că o să-l opresc aici, că nu mai are rost. Deja nu mai pot cu lagul ăsta să stau. Nu știu, spuneți în ce serie ați vrea. Oh my fucking god. Ce scrie aici? Acid de rip a răspuns. Sau zic că cel nu mai are niciun rost să continui acest video. În comentarii ce aș mai vrea să postez și da. Pa, pa, lume! Clude! Frumoasă! Dați un subscribe, like acolo, frumos! Până mâine vreau să văd 5 milioane de like-uri. Dacă nu văd 5 milioane de like-uri, îmi șterg canalul sau o să învăț. Adică... Și salut, boss, și lor! Pa, pa! Nu vreau să închidă videoul.